段階変えられるのか、să facă un match. E bine rog tot ce am de bilbat să fără la. Mai bine e ca cu un barcabet. Nici pe seclave? Aracina e țelul cum de gata. Așa. Մերք ետրում այգան բարշության անդամները։ Մարք էրություններ, զանազանություններ, կան, գրման ըլդար, եպետ կերլար։ Հայաստանի զաներ կիտման երկորդական են,